Bună ziua și bine v-am regăsit! O să vă rog să vă gândiți la o persoană cu care poate nu ați mai comunicat de foarte mult timp sau v-ați separat de curând și vreți să știți ce mai face persoana respectivă. Haideți să vedem ce vor să ne spună cărțile în legătură cu această persoană la care voi vă gândiți. În primul rând, aici văd că avem zodii de pământ, dar în același timp avem și zodii de aer. Bineînțeles că pot fi și câteva zodii de apă, pentru că avem aici și apa, dar da, mai avem, da, și cred că este și o zodie de foc. Bun, dar bineînțeles că acum în funcție și de descrierea etalării. Această persoană, pot să spun că la un moment dat a avut foarte multe oportunități, a avut cumva, a avut impresia că orizontul pentru această persoană este larg deschis și va găsi tot felul de oportunități din ce în ce mai bune, chiar dacă se îndepărtează oarecum de voi. Într-adevăr, a fost la momentul respectiv o oportunitate care a apărut foarte bună la prima vedere, dar mai apoi lucrurile nu au rămas la fel. Această persoană s-a îndepărtat destul de mult de voi. Odată cu această îndepărtare de voi, a avut parte inclusiv de conștientizare. Și-a dat seama că trebuie să vadă dincolo de ceea ce a văzut până în momentul respectiv. Pentru că, până în momentul respectiv, a văzut așa cum vede calul, da? Doar înainte. Ei, în momentul acela a trebuit să își lărgească orizontul, da? Să vadă dincolo de ceea ce a văzut, dincolo de porțile pe care le-a avut, dincolo de limitele pe care le-a avut. Bineînțeles că odată cu toată această situație, acum are nevoie de liniște, are nevoie să-și recâștige încrederea în sine. Însă, totodată și voi trebuie să vă găsiți încrederea în voi și trebuie să gândiți că totul este așa cum trebuie să fie. De ce? Pentru că dacă nu s-ar fi întâmplat toată această situație, această persoană nu ar fi văzut dincolo de anumite limite. Ar fi mers așa tot înainte și ar fi făcut greșelile pe care le-a făcut până în acest moment față de voi și față de relația cu voi. În acest moment, această persoană visează destul de mult la voi, își imaginează că se întoarce la voi și încearcă să vadă doar lucrurile frumoase din relația cu voi și încearcă să-și facă viața la fel cum a avut-o cu voi. Bineînțeles, momentan, alături poate de alte persoane, dar eu cred că până la urmă cumva încearcă să ia legătura cu voi. Pentru că cumva, cu ajutorul viselor, cu ajutorul universului, spiritelor și așa mai departe, îi se recomandă să se lase
dus de val, dacă vrea să fie din nou în postura de a ajunge la voi. De ce? Pentru că această persoană, din punctul meu de vedere, este o persoană destul de rece, o persoană destul de rigidă, o persoană care gândește lucrurile foarte rațional. Iar de această dată, dacă vrea să-i mai fie bine sau dacă vrea să mai aibă o nouă șansă în această viață, poate alături de voi, trebuie să se lase dus de val, trebuie să lase acea răceală, să lase acea gândire rațională deoparte, pentru că altfel va întâmpina tot felul de obstacole și va merge din rău în mai rău. Viața acestei persoane fără voi nu este una tocmai ușoară. Această persoană în interiorul său are un foc, e focul, dorul de voi, dorul de liniștea pe care a simțit-o alături de voi, dorul de pacea interioară pe care a avut-o alături de voi, are dorul de, nu știu, cred că voi i-ați oferit mai mult decât o liniște interioară. I-ați oferit o liniște poate chiar financiară, poate chiar, nu știu, voi știți mai bine decât mine, iar acum toate aceste lucruri s-au transformat în iad pentru această persoană în interiorul său. Dar haideți să vedem mai departe ce vor să ne spună cărțile în legătură cu această persoană. Hai să vedem. Această persoană, aș putea să spun că înainte, chiar dacă era un cuceritor, chiar dacă îi plăcea să cucerească în continuare, chiar dacă îi plăcea să primească validare, uite că de această dată începe ușor, ușor să iasă, să intre un pic într-o umbră. Această persoană pot să spun că se gândește chiar să ia legătura cu voi. Însă, la început, nu pot să spun că are o intenție direct de împăcare, direct așa cum poate voi vă doriți. Această persoană, aș putea să spun că în acest moment testează apele. Aici n-ar fi nimic exclus. Dacă vedeți pe rețelele de socializare sau auziți prin cineva că această persoană și-a refăcut viața, că este fericită, așa cum am spus la începutul etalării, sau ceva de această natură, pentru că sunt niște lucruri false pe care le face în acest moment această persoană. De ce? Pentru că vrea să vă atragă atenția și vrea cumva, pentru că voi sunteți persoane destul de empatice, cumva această persoană consideră că dacă vă atrage prin milă, poate obține mai multe lucruri de la voi decât a obținut înainte și poate, cum să zic, voi să fiți persoana care face pași spre această persoană și bineînțeles că această persoană, dacă poate, de ce nu să se dea o victimă. Această persoană pot să spun că își dorește, fără doar și poate, să comunice cu voi, doar că în funcție de cum acționați voi, această persoană vine înspre voi. De ce spun acest lucru? Dacă lăsați ca această persoană să facă pași spre voi și să-i facă într-un mod mai încet, da? Mai rar, că e mai drăguț, această persoană ușor, ușor vine cu seriozitate spre voi. Dar dacă această persoană vine din prima și voi spuneți gata, bine ai venit, e clar că intențiile acestei persoane nu vor fi sincere niciodată, iar dacă mergeți voi spre această persoană, la fel această persoană, da, se împacă cu voi, dar nu cu intenții serioase. De asta vă spun că este foarte, foarte important felul în care porniți sau acceptați din nou această persoană în viața voastră. Și inclusiv această
carte vă recomandă să fiți un pic mai egoiste și să rămâneți în gardă cu această persoană, dar în același timp pregătiți de acțiune. Deci, dacă vreți să mai dați o șansă acestei persoane, bineînțeles că puteți să o faceți, dar într-un mod un pic mai egoist decât ați făcut-o înainte. Hai să vedem și mesajele din partea acestei persoane pentru voi. Ce mesaje are această persoană pentru voi? Au căzut cam multe cărți dintr-o dată, dar ieșim la o înghețată. Netflix și relaxare, film la alegerea mea, adică cumva această persoană tot pentru el încearcă să facă lucrurile. O mini-vacanță acasă. Scrie-mi o scrisoare de dragoste, deci are pretenția ca tot voi să faceți primul pas, ceea ce spuneam mai devreme. Facem o fotosesiune profesională, da? Această persoană își dorește, în momentul în care se împacă cu voi, să se afișeze din nou cu voi. O poziție sexuală nouă în fiecare seară timp de o săptămână. O zi offline împreună. Hai să vedem și alte mesaje. Au mai căzut 3 cărți. Cină romantică preparată acasă. Se pare că este genul de persoană care își dorește să mănânce mai mult acasă decât la restaurant. Poate că nu-i place să cheltuiască sau ceva de această natură. O aventură de după amiază. Ieșim la o întâlnire în timpul zilei. Cam astea sunt informațiile pentru voi. Eu sper că au fost informații utile și vă doresc o zi cât mai frumoasă. La revedere!